Salutare tuturor, numele meu este Funny Boy și bine v-am reajuns la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm din nou One Armed Cook și... Adică partea a doua. Da, și acum suntem bucătari șef la pizzerie. Peter's Pizzeria. Dă-i odată start. Și acum să mai mănânc o mandarină de pe masă. O banană. Păi dă-i start. Trebuie să acolo legume. Vreau să-ți mănânc ceva. Bun, haide mă să muncim și noi aici. Uite-te și tu, pizza asta, bă. Pizza, bă. Ce faci, bă, că eu trebuia să o pun, nu tu. Bă, mai întâi hai să vedem ce vreau oamenii. Măcar stai să punem... O pizza mozzarella la amândoi. Adică pizza... mozzarella, da, da. Și atâta. Stai și adu ăsta acolo. Fă și tu la amândoi, fă și tu la amândoi, fă și tu la ăla. Acum îi fac, la 1. Am făcut la 1, acum stai, ai făcut la 1 și acum trebuie să fac la celălaltul. Bă, da, știi ce trebuie noi să facem după aia? Ce? Trebuie să nu mai iei multe condimente și să le pui cât... S-a făcut! S-a făcut? S-a făcut, Marian! Da, mă, s-a făcut! Gata, s-a făcut. Pune tu pe pic, tu pui așa, eu pun... Hai, du-te și ia și du-l. Oare? Ia-l, mă, și du-l. Du-te și du! Stai așa. Bă, Nana, nu mă pune, bă, ăla acolo. Unde? Pune, bă, partea. Nu-l pot lua! Efectiv, nu pot lua. E glitchuită. E glitchuită. Dar uite-te și tu, e glitchuită, nu pot să o iau. Pică pe... Zice că pe... Nana, să te uiți la filmarea aia. Bă, Nana, efectiv, e... Bună ziua, bine ați venit la Peter's Pizzeria, ce doriți? Amândoi pizza Diavolo. Amândoi vor pizza Diavolo. Și unul vrea acum pizza mozzarella. Fă-i odată pizza aia mozzarella și ia. Hai. Unde? Ia. Ăștia vreau pizza Diavolo. și unul mai vrea pizza mozzarella. Eu nu i-am făcut la 1. Bă, nu mai avem sos. Ba da, băi, ăla trăiește până la infinit, că e infinit. Ok. Iau bă, asta, pizza. Gata, bă, hai, acum duc asta aici. Și se spală. Ia uite. Bă, da, știi ce să mai faci? Știi ce să... Așa, trebuie să mai comandăm. Nu mai avem pâine. Pentru pizza. Bă, vezi că s-a glicit o pizza aici. O de asta aici. Gata, o pizza. Gata, bă. Gata, bă, acum ar trebui să vină. Bă, s-au gliciuit pizza. Gata. Ia prostia aia de acolo și pune și tu înapoi. Hai așa, mă, că-o venit. Au venit pâinele. Nu, acolo. Pizza Diavolo. Unii vor pizza Diavolo. Bă, vezi că nu mai avem nici mozzarella. Ia și tu, cumpără și tu mozzarella. Bă, pune și tu. Gata, bă, hai că am cumpărat. Pizza în parte. Lasă-mă jos. Doamne. Pune pizza în parte. Gata, o duc eu ca să mă Dar la cine trebuie să-i dau? Trebuie să... Bă, dar nu e pizza Diavolo. Ba da, bă, era, bă, așa se... Păi trebuie și... Bă, în afară de mozzarella, trebuie să pui și de-astea, peperoni de-astea. Bă, dar Nana, n-ai comandat. Bă, da-ai comandat. Vezi că mai trebuie să... Stop, bă, să pun asta!
E, bă, deja, e deja. Nu, bă, ne trebuie și pe ăsta, diavolul pepperoni. Ne trebuie și pepperoni. E deja. E deja. Eu nu văd, efectiv. Eu văd. Stai să pun și eu pentru. Ia-o înapoi. Ia pizza asta. Bă, dar pune și tu, ia și tu farfuriile astea și pune-le și tu ca un om civilizat. Și comandă și tu, că nu mai avem. Ba, mai avem. A, da. Dar de unde ai comandat? Dar de unde ai comandat? De la televizor. Păi unde e televizorul? Calculator. Păi și unde e calculatorul? A, uite-l. Nu pot. Ce avem aici nou? Bă, eu nu pot să comand, eu nu pot să comand, efectiv, eu nu pot să comand. Păi da, că eu sunt. Ce ești tu? Bă, șolobaru, bă! Ciulopanu, ai grijă! Bă, nu să-l fac cu noi. Gata, l-a băgat cu noi. Bă, ce faci, bă, Ce cu ore? mâna aia? Oare avem un... Da, încă mai avem. Bun, ce vor ăștia? Pizza mozzarella. Bă, vin odată cu mozzarella aia. Unde-i mozzarella aia? Uite-o. Unui trebuie pizza diavol. Știu că unui trebuie pizza diavol, dar... Unui trebuia... Ăstora le trebuia pizza mozzarella, bă, tu luași... Doamne. Hai, pune o dată aici, să punem... Șolobaru, bă! Șolobaru, bă! Bă, fura mâncare! Vin o dată! Bă, mâncarea! Gata, bă. El a lucrat cu noi. Bun, haide. Gata. Bă, dar unde? Bă, nu mai avem mozzarella, bă, nu mai avem mozzarella. Doamne! E bună și așa, lasă. E bună și așa, nu? O preciui. Iar un șolobar. Ce vreți? Ce vreți? Pizza mozzarella și pizza prosciutto. Ăștia? Pizza prosciutto și pizza diavolo. Ăștia deja pleacă. Ăștia mai puțin și pleacă. Bă, hai să le facem ăstora, pizzele. Bă, hai bă și... Bă! L-o foc! La foc, bă! Hai și tu grijă că mă duc să iau... Mă duc să iau ăstea. Bă, unde-i bă cutia? Bă, se gliciuie cutia! Că salam. Câinele mănâncă salam. Bă, da. Bă, ajutor. Ce ajutor, mă, că nu mai avem nici pizza mozzarella, nu mai avem nimica. Bă, dar știi ce? Bă, mi s-a întâmplat ceva. Ce? Bă, știi ce mi s-a întâmplat mie? Ah. Eu, m-a luat ăla cu mașina. M-a luat ăla cu mașina. Nu din nou, bă, nu. N-are că, bă, nu. Am glumit. Bă, dar noi știi ce trebuie să facem cu cutiile astea care au rămas aici, în plus, nu? Să-i punem la cap la ăștia, la negrii ăștia, că tot vreau ei pizza. Pizza mozzarella, ai grijă, prostule! Aoleu! Băieți, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să vă abonați, să dați like, subscribe, share și coment. Noi ne auzim data viitoare. Hai, pa, pa! Pa, pa!